Salutare tuturor, sunt Andrei Cristian și astăzi vorbim despre cât costă și cum arată cel mai ieftin BMW Seria 8 second hand disponibil la noi în țară. Dacă o să-ți placă acest video, nu uita să ne dai un like și să te abonezi la canalul nostru. BMW Seria 8 este unul dintre cele mai frumoase și cele mai noi modele ale producătorului german. Totuși, pentru cei ce nu vor să cumpere mașina nouă, ne-am gândit să vedem ce preț are o versiune second hand a celebrului cupe nemțesc. Așadar, ce preț are un BMW Seria 8 second hand disponibil pe Autovit? Ei bine, primul model, o versiune coupé de culoare neagră, are un preț de 57.900 de euro. Vorbim despre o versiune ce folosește un motor diesel de 3 litri ce dezvoltă 319 cai putere și transmite putere la toate roțile prin intermediul X-Drive. Data primei înmatriculări a acestui model este de octombrie 2019 și, conform anunțului, mașina are 15.700 de kilometri rulați. Ei bine, atât despre cupe, dar să vedem cât costă și un BMW Seria 8 Cabrio second hand. Pentru că se apropie vara, ne-am gândit că ar fi bine să găsim și un model decapotabil al seriei 8. Nu ne-a luat mult și am găsit o mașină vândută de un dealer autorizat BMW Auto Cobălcescu cu an de fabricație 2018. Această versiune este 850i, adică are un motor V8 pe benzină de 4,4 litri ce dezvoltă 530 de cai putere. Mai mult, mașina are 13.000 de kilometri rulați, iar prețul cerut pentru un astfel de bolid este de 107.899 de euro. Cam atât despre versiunea decapotabilă, dar să vedem cât costă un BMW Seria 8 Grand Coupé second hand. Dacă nu căutați o versiune coupé sau cabriolet, vă puteți orienta către o versiune cu 4 uși Seria 8 Grand Coupé. Anul de fabricație al acestui model este 2020, iar sub capotă găsim un motor de 3 litri diesel ce dezvoltă 320 de cai putere. Puterea este transmisă prin intermediul X-Drive la toate cele 4 roți. Prețul unui astfel de model este de 109.500 euro, negociabil. Bineînțeles, modelul nu are niciun accident în istorie și are și carte de serviciu. Cam atât despre versiunea second hand, dar totuși trebuie să știm cât costă un BMW Seria 8 nou. După părerea noastră, Seria 8 este cel mai frumos model din gama BMW. Prețul de pornire al unui model nou, coupé, este de 96.033 de euro, în timp ce versiunea decapotabilă pornește de la 104.000 euro. BMW Seria 8 Grand Coupé cu 0 km are un preț de pornire de 92.999 de euro. Pentru cei ce caută o versiune sport a seriei 8, da, există și versiunea sport a seriei 8, trebuie să știe că un BMW M8 Coupé are un preț de pornire de 158.065 de euro, iar versiunea M8 Cabriolet pornește de la 166.838 de euro, în timp ce M8 Grand Coupé are un preț de pornire de 125.307 euro. E bine, cam atât despre cum arată și cât costă cele mai ieftine versiuni BMW Seria 8 la noi în țară. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să ne dai un like și să te abonezi la canalul nostru. Pe curând!